Viridix feels, analyzes, and acts, right to the root of it all. Proiectul Viridix, echipa noastră se ocupă în mare parte cu dezvoltarea aplicației care facilitează transferul de date de pe un senzor care echipa IDPro creează în aplicația mobilă unde orice utilizator, fermer, director de fermă poate să vadă statistica pentru o anumită perioadă, gen temperatura solului, cât de umiditatea solului și așa mai departe. Proiectul în mare parte este pentru fermieri sau organizații agricole. În mare parte, dacă se adunăm toți specialiștii care au fost cândva la proiect, probabil ajungem la 10. Însă, permanent în proiect, în jur de 5-6 specialiști lucrează. Backend dezvoltator, web, mobile, designer, QA și eu. În jur de 5300 de ore deja lucrăm la acest proiect, da, deja mai mult de un an. Mai departe, noi dezvoltăm aplicația mobilă, curând o să avem un release mare în care foarte multe features noi o să fie, heatmap, adică foarte clar omul să vadă statistica pentru un anumit sector de pământ și o să trecem deja la partea web, ca să avem și o platformă, un dashboard web care e foarte user-friendly. Viridix ăsta e primul meu proiect IT de management, practic eu aici am învățat Agile în practică, clientul era foarte deschis în partea de Agile, să-mi explice anumite lucruri, plus echipa a fost așa că aici am avut momente gen, de ce înseamnă asta sprint planning și așa mai departe, adică practic toate bazele care acum lucrez le-am format în proiectul ăsta.